Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Surpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi în dragoste, profesional, financiar, dar și surpriza din momentul în care tu vezi această citire. La baza pachetului avem magicianul, 8 de bâte. Uite, cineva care riscă aici foarte mult din punct de vedere financiar. Poate să fie și o perioadă în care lucrezi la un proiect, lucrezi la ceva drag ție. Este, bineînțeles, și o perioadă în care te concentrezi foarte mult și pe detaliile din jurul tău. Însă ce văd aici e faptul că ai primit niște vești fulger în ultima vreme sau urmează să le primești. Este o perioadă în care comunici foarte mult, văd foarte multe glume aici, foarte multe discuții din acestea care țin cumva de anumite proiecte, da? Adică și cum discuți cu cineva să pui ceva în practică. Ce mai văd aici e un personaj căruia îi place foarte mult să se joace, da? E o persoană mai jucăușă din fire, poate să fie vorba și despre o persoană care e foarte concentrată în toate direcțiile, poate să fie și cineva care e indecis. Însă ce văd eu e că e clar aici că, uite, cineva încearcă să te convingă de un anumit lucru. Poate legat de sfera financiară. Cumva poate să fie și o persoană care tot amână un anumit aspect sau poate e cineva care, așa cum am spus, are cuvintele la el sau la ea. Dar e clar aici cu magicianul, uite, ești într-o perioadă în care ai multe lucruri de făcut, ai foarte multe responsabilități, dar este și o perioadă în care reușești să jonglezi într-un mod pozitiv cu toate acestea. Pentru tine, în plan personal, avem 10 de bastoane, 10 de bâte. Uite, o perioadă în care cineva aici e aglomerat, da? E cineva care are multe lucruri de făcut. O persoană care intră în contact cu mulți oameni, cineva care e solicitat din toate direcțiile, dar poate să fie și o perioadă în care pur și simplu simți nevoia de mai multă odihnă. Apoi avem un 2 de bâte, da? Cineva care intră în viața ta, da? Uite, poate să fie o persoană de la distanță care vrea să reia legătura cu tine, e cineva care sparge timpul, sparge spațiul. Pentru unii mai poate să însemne atenție, e și un moment în care ziceți, uite, sunt multe lucruri pe capul meu, îmi iau un moment de pauză și îmi pun totul în ordine, îmi pun gândurile în ordine. Bun, aici mai poate să însemne și o așteptare mare în care ești pus, da? Dar și o alegere importantă. Parcă e cineva care e între două lumi, două direcții. Hai să vedem ce e cu 10-le ăsta de bâte. Asul de cupe, avem aici 6 de bâte. Deci, uite, e o bucurie pentru tine, o realizare pentru sufletul tău, doar că e posibil să fii într-o perioadă în care simți că lucrurile sunt foarte aglomerate. Pentru unii poate să fie și acel sentiment cum că urmează o perioadă nouă, urmează o perioadă productivă, doar că în același timp, repet, eu simt și mai multă aglomerare. Da? E ca și cum unii dintre voi visați cu ochii deschiși la o nouă persoană care să știți că e pe drum, da? Nu mai durează mult și întâlniți persoana asta. 2 de bâte înseamnă, uite, o veste care apare și care ține de bani. Poate e ceva ce a întârziat să apară. Poate pentru unii are legătură și cu o călătorie îndepărtată. Poate să fie o călătorie într-un loc scump sau poate să fie vorba despre o călătorie într-un loc stabil. Poate să fie și o înțelegere aici pe care o faci cu cineva pe termen lung. Dar uite, sunt niște discuții aici foarte serioase în legătură cu o vacanță, o plecare, o așteptare. Împărăteasa, o legătură cu zodia Taur sau zodia Balanță. Ce mai văd aici e faptul că tu urmează să primești o veste bună legată de o femeie. Să uite, dacă aștepți un răspuns din punct de vedere personal și are legătură cu banii, cu stabilitatea, atunci acesta este pozitiv. Este o persoană care simte nevoie aici să fie stabilă, să fie sigură pe ea. Pentru unii văd și o bucurie mare legată de dragoste, deci poate un obiectiv pe care ți-l stabilești cu partenerul pe un termen mai lung. Pajul de spade.
Multă curiozitate pe care o văd aici. Multă curiozitate. Cineva care e posibil, da, să dorească să reia legătura cu tine. Poate să fie o femeie de la drum lung, poate să fie vorba despre o prietenă foarte bună, dar pentru alții eu simt aici că e vorba de o realizare care are legătură, nu știu, cu familia, casa, un proiect de suflet. Hai să vedem ce spune tarotul meu. Bani mulți, uite, iar a ieșit cartea. Acum ce să faci? Nu știu, primești bani din străinătate sau trimiți bani cuiva. Mai poate să fie și că ți ajunge un pachet, un colet. Sau e ceva ce aștepți de mult timp și uite, apare ca o surpriză, ca o bucurie, cu realizarea dorințelor. Proces și judecată. Deci o veste aici pe care o aștepți de mult timp. Apoi avem 7 de bâte. Ești într-o perioadă în care dai dovadă de foarte mult curaj, ai foarte multă forță în tine, vrei să faci ceva nou, de asemenea este un moment al vieții tale în care vrei să descoperi ceva nou. Te văd foarte curajos și de asemenea te văd persoana care ia inițiativă, fie la locul de muncă, fie în general în jurul tău. Vrei să iei un obstacol din calea ta sau poate acest curaj, această forță pe care tu o ai te ajută tocmai să elimini un anumit obstacol. Apoi avem valetul de spade. Uite, o persoană care spionează în plan profesional sau financiar. E cineva care te întreabă ce mai faci, cineva care testează terenul. Poate să fie și o persoană care este curioasă să colaboreze cu tine sau poate să fie cineva care te privește din umbră și ar vrea mai multe informații, ar vrea să acționeze într-un anumit mod, ar vrea să se apropie poate mai mult de tine. Hai să vedem 7 de bâte. Avem luna și cavalerul de spade. O legătură cu zodia pești. E ca și cum ești într-un moment aici în care îți e teamă sau nu vezi lucrurile foarte clar, dar chiar și așa tu simți că e ceva de făcut, dar cumva de urgență. Pentru unii mai poate să fie și o confruntare, da? Fie cu o prietenă, fie cu o colegă, cineva de prin apropierea ta. Dar parcă e cineva care fuge dintr-o parte în alta, e cineva care ascunde lucruri, cineva care nu înțelege ce se întâmplă. Hai să vedem valetul de spade. 3 de bâte. Uite, pui un pas înainte în legătură cu această incertitudine, pentru că parcă e ceva ce vrei să afli, e ceva ce vrei să cunoști, că și cum îți iei puterea și suni persoana respectivă, îți iei puterea și mergi și depui CV-ul, îți iei puterea și mergi și acționezi. Aici cu 3 de bâte mie mi-arată că pui un pas înainte. Da? Unii poate chiar vă interesați de o vacanță, cine știe, în viitorul apropiat, dar are legătură cu o schimbare foarte mare. Apoi avem soarele, o legătură cu zodia leu. Soarele aici reprezintă succes, bucurie, armonie. Soarele de asemenea poate să reprezinte și o veste bună pe care o primești, se luminează ceva în viața ta. Văd o veste bună legată și de sănătate, da? E vitalitate aici, e energie, e siguranță, e strălucire. Oamenii, da, încep să se intereseze mai mult de tine, de serviciile tale. Mai vreau o carte. Eremitul, o legătură cu zodia Fecioară și e un moment în care conștientizezi că e nevoie să faci ceva pe cont propriu, tu cu tine și atât. Tot eremitul ăsta poate să însemne și un personaj care simte nevoia să se retragă, care simte nevoia să se liniștească, care simte nevoia să stea el cu el. Dar e și un moment de liniște, uite, pentru că primești acea dovadă, primești acea șansă, acea ofertă care ție personal îți aduce foarte multă liniște. Pentru că eu văd că în momentul de față, cu luna și cu acest cavaler de spade, e neliniște, ceva nu se știe, cumva vrei să vezi ce e dincolo, vrei să vezi ce se întâmplă mai departe. Surpriza în toată această poveste e 10 de spade, prima carte, și cu 9, nu, și cu
9 de spade. Un blocaj. Cineva care se simte pus la pământ, poate cineva care are o problemă de sănătate sau o problemă de altă natură, e o persoană care e foarte stresată și pur și simplu se simte pusă la pământ din multe puncte de vedere. Hai să vedem 10 de spade. Avem moartea și 2 de monede, o conexiune cu zodia Scorpion. Surpriza are legătură cu cineva care pur și simplu simte că nu mai poate. A obosit să ia bani dintr-o parte, să-i dea în cealaltă. Poate să fie vorba despre o persoană care a obosit să tot negocieze. A obosit să tot se împartă așa între loc de muncă și familie, între două locuri de muncă, între două țări, două orașe. Uite, e un personaj foarte stresat aici, cu niște probleme de sănătate, probleme financiare. Uite, e un rege de spade, deci e clar aici cineva care are niște probleme destul de puternice, aș spune eu. Hai să vedem cu nouăle astea de spade, că e cineva care e stresat, care se simte blocat, se simte ca într-o colivie, nu știu. Cineva care simte că e ca și cum nu poate să trăiască din plin sau nu se poate bucura. Dar ce mai văd aici? Avem steaua și temperanța, o legătură cu un vărsător sau cu zodia săgetător. Poate să fie aici și faptul că cineva află un adevăr sau cineva spune un adevăr atunci când e nervos sau nervoasă. Cineva parcă simte aici că nu mai poate. Mai vreau o carte cu surpriza, puterea, deci e vorba de o luptă. O luptă care ia sfârșit, cineva care renunță la o luptă, cineva care se simte sfâșiat aici în legătură cu o luptă, dar din nou mi-apare această energie masculină. Pentru unii văd o legătură cu zodia Leu sau zodia Berbec. Hai să vedem surpriza. O întâlnire și un noroc mare. Deci surpriza e că te întâlnești cu cineva care poate e într-o astfel de situație mai complicată și în acest sens văd că ai parte de un noroc, de o realizare, o bucurie. Însă ce mai apare mie? O persoană vicleană, un bărbat matur și o tranziție, o schimbare. Deci poate e cineva care a ajuns la capătul puterilor privind manipularea, privind minciunile, privind o situație în care se afla. Că e clar aici cineva care e pus la pământ. Da? Și din nou mi-apare această energie masculină. Mai vreau o carte. Și surpriza e o veste despre un final, cu lacrimi. Da? Deci cineva care îți povestește că se închide ceva, se finalizează ceva, dar văd o persoană foarte înlăcrimată, foarte supărată. Și uite, e un conflict aici care poate să apară. Un conflict cu dragoste sinceră, noutăți plăcute. Deci surpriza, uite, are legătură cu un conflict, are legătură cu o situație complicată, o situație agitată, aglomerată. Hai să vedem ce zice oracolul ăsta. Avem intensitate, deci o să fie, surpriza are legătură cu un moment intens aici, da? Uite, e o durere a cuiva, e o problemă a cuiva, cineva țipă de durere, cineva e într-o situație limită. Și avem așa, intensitatea unei conexiuni adevărate include momente înalte și momente joase. Deci aici, dacă e vorba de o relație, văd că surpriza are legătură cu o criză într-o relație, da? Un moment limită. Pentru unii poate să însemne și o despărțire, dar nu e neapărat nevoie. Dar pentru alții poate să însemne și o durere a cuiva din jur.
Mai vreau o carte. Avem receptivitate, fi pregătit pentru a primi ceea ce soarta a decis pentru tine. Deci aici se pare că e ceva ce e sortit să fie așa. Apoi avem tentație, gândește-te cu atenție la această situație. Deci cărțile îți recomandă să fii receptiv și să accepti ceea ce se întâmplă ca și surpriză și repetarea legătură cu durere, cu o durere a cuiva, cu un sfârșit. Dar, în același timp, cărțile îți recomandă aici să te gândești cu atenție la această situație și să accepti ceea ce se întâmplă. Deci sunt niște provocări, da, prin care veți trece, fie voi, fie partenerul sau cineva din jur. Hai să vedem oracolul ăsta ce spune, oracolul lunii. Și avem așa, ai încredere în visele tale. Deci e ceva ce ai visat, poate chiar, și vei afla despre acel aspect, sau poate să însemne ceva ce ai intuit. Sau poate tu îți dorești un anumit lucru, doar că universul spune, uite, îți îndeplinesc acel vis, dar până acolo e nevoie să facem niște schimbări. Visul tău are nevoie de un plan practic. Pentru unii pot fi și vești care pleacă de la bani. E ceva ce ajunge la o concluzie. Avem o lună plină, o eclipsă. Totuși ți se zice că nimic nu e făcut din piatră, deci e ceva ce tu credeai că e stabil și uite acum ți se arată că nu e așa. Apoi avem o lună nouă în Rac. Tu și persoana iubită sunteți în siguranță. Deci toată această situație poate să aducă o nouă etapă în relația de cuplu care poate să vă unească mai mult. Ia-ți timp pentru a expira. Deci aici ți se cere să expiri, da? Să lași lucrurile să se așeze în viața ta. Să nu reacționezi din impuls. Și trebuie să lași aici trecutul în urmă, așa mai spun aceste cărți oracol. Hai să vedem, uite, ce spune și oracolul ăsta. În legătură cu surpriza. Uite, au ieșit două cărți. În primul rând avem o flacără geamănă. Deci persoane care sunt împreună din punct de vedere karmic, pot fi oameni care gândesc la fel, oameni care sunt telepatici, oameni care au aceleași sentimente. Dar ce mai văd aici, avem trecut, o altă viață, ceva ce știi, o veche iubire. Parcă e un scenariu aici, simt eu să-ți transmit, care se repetă. Dar și cineva care poate avea ceva de plătit din punct de vedere karmic. Și avem prietenie, internet. Mai vreau o carte. Un suflet pereche, o conexiune bună, relație și un bărbat matur. Poate cineva care are niște probleme foarte mari pe ideea de relaționare. Poate să fie ceva legat și de un contract, o colaborare. Avem o floare ofilită, un potențial limitat, strălucire. Deci cineva care e posibil, da, să simtă că e deoparte sau cineva care nu se mai simte apreciat, iubit, respectat. Și apoi avem o regină a întâlnirilor, oportunități, abundență. Poate să fie, uite, că vine cineva către tine cu o problemă de rezolvat, poate pe partea profesională, și când colo se leagă dragostea. Din nou avem această idee de întâlnire, cină romantică, șef, lider. E o persoană foarte hotărâtă, foarte rațională. Cineva care îți propune această întâlnire.
Sau o persoană care are o întâlnire. Hai să vedem ce zice oracolul meu. Câteva mesaje vreau să iau. Avem ziua de marți, intrigi între femei, invincibil, te iubesc, ok, un prieten sincer, cifra 4, chakra 6, intuiție, deci e ceva aici ce tu ai intuit. Pentru unii poate să fie cineva din trecutul vostru care are niște probleme, poate probleme cu legea, poate să fie și asta. Apoi avem așa, o casă străină, elementul foc, zodia Gemeni, comunicare, dualitate, deci o persoană duală, iar apoi avem așa, luna ianuarie, cifra 1, zodia Capricorn, zodia Vărsători, bani puțini și supărare. Eu cred aici că e cineva care are niște probleme foarte mari. Da? Probleme de comunicare, probleme cu actele, probleme de mișcare, probleme poate pe partea de financiar, poate e cineva care a fost mințit, trădat, da? Căruia i s-au luat bani, sau oricum ar fi. Surpriza are legătură cu o persoană care pur și simplu e pusă la pământ, da? Și are legătură cu o energie masculină. Și apoi avem planeta Saturn, da, zodia Capricorn, din nou zodia Vărsători, e vorba de o lecție, e vorba de o structură, o instituție, poate, știu eu. Avem lună ascuns, deci e ceva ascuns aici, poate e o karmă legată și de o femeie, mai văd eu. Apoi avem așa, luna septembrie, cifra 9, zodia Fecioară, zodia Balanță, o companie plăcută, putere, pasiune, cifra 8, iar apoi avem natură aici. Poate să fie cineva care vine cu niște regrete, cineva care are de învățat o lecție importantă. Și avem așa, luna mai, cifra 5, zodia Taur, zodia Gemeni, te vorbește cineva de bine, iar apoi avem emoții, inițiala E. Deci e clar vorba despre niște emoții foarte puternice aici care apar. Totuși, eu simt să mai iau un mesaj. Eu cred că e un conflict din care tu ești bine. Da, pot fi niște piedici, uite, care sunt puse de la sine, dar piedicile astea, uite, te ajută totuși să iei o pauză, să te bucuri. Pot fi și două drumuri care se separă, da? Dar eu așa văd că aici sunt și niște intrigi între femei, că o ceartă între femei, ceva. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.